aproximativ 10 ani. Aș vrea ca în minutele următoare să vă vorbesc despre procesul de învățare și facilitarea acestuia prin intermediul cunoașterii oferite de studiul doșaurilor. Lucrând cu copii de vârste mici, 5-11 ani, am avut ocazia să observ, de-a lungul anilor, faptul că anumite particularități de caracter îi fac pe aceștia, dincolo de orice intervenție exterioară, să fie mai receptivi la un anumit tip de informație sau la o formă anume în care informația este îmbrăcată. Ușor, ușor, am ajuns să grupez în conștiința mea copiii cu care lucram după anumite particularități, precum grija la detalii, stabilitatea în efectuarea unei sarcini, nevoia de susținere energetică și chiar nevoia de factori perturbatori. Oricât de bizar ar suna, copiii Vata au nevoie de distrageri mărunte ca să poată derula o activitate cursivă. Din experiența la clasă, am putut învăța că, distribuind copiii pe bănci, trebuie să am mare grijă la felul de a fi al fiecăruia, pentru a putea crea un mediu de lucru favorabil și plăcut. Iar în momentul în care am luat contact cu informația din cursurile de Ayurveda, privitoare la trăsăturile fiecărei dosha, am înțeles și mai bine ce am de făcut. În ce fel pot folosi mai inteligent puterea de lucru a copiilor Kapha și în ce fel pot folosi simțul practic al copiilor Pitta. Cel mai mult însă am folosit informațiile despre doshauri în munca mea de remediere a problemelor de învățare ale copiilor. Această muncă se poate dovedi una foarte anevoioasă și, de multe ori, mi s-a întâmplat să mă aflu în situații ce păreau a fi lipsite de ieșire, fără soluție. Pedagogia clasică oferă instrumente diverse de predare a unei informații, dar nu oferă și soluții pentru situațiile în care, indiferent cum ai preda, informația nu își găsește rostul și locul în mintea celui cu care lucrezi. Dorindu-mi să-mi fac meseria cât mai bine și să fiu de un folos real elevilor mei, am început să caut remedii și soluții, descoperind că multe dintre piedicile pe care le întâmpinam își aveau sursa în alte zone decât cele strict psihice sau mnezice. Copiii Kapha cu care am lucrat nu învățau pentru că nu reușeau să prindă ritmul învățării și pentru că se simțeau incapabili și excluși. Mai mult decât atât, mi s-a întâmplat să mă întrebe ce înseamnă o anumită notă, iar, cu timpul, am ajuns să înțeleg că așteaptă o evaluare emoțională, de tip sunt mulțumit de felul în care ai lucrat sau aș vrea să fi lucrat mai bine un anumit aspect. Încetul cu încetul, am ajuns să înțeleg că un copil Kapha care are probleme de învățare poate fi ajutat dacă îi se oferă o evaluare de acest gen, dacă îi se oferă un mediu calm, nepresant de lucru și dacă noua informație ce îi se dă spre învățare este legată de altele mai vechi. Legătura aceasta cu lucrurile pe care el deja le știe îl ajută să accepte mai ușor ceea ce îi se oferă ca nou dinspre exterior. De asemenea, am avut bucuria să observ că pot energiza și pot da curaj unui copil Kapha prin intermediul unui copil Pitta binevoitor și am văzut că pot valorifica un copil Kapha în cadrul grupului de elevi, cerându-i să evalueze munca celor Pitta care sunt înclinați să fie mult prea aspri cu sine. Această sarcină contează enorm pentru stima de sine a elevului Kapha, dar reprezintă și o muncă extrem de binevenită, căci se poate dovedi un feedbacker excelent, atent la sentimentele celorlalți și cumpănit în remarci. Copilul Pitta cu probleme de învățare este un copil nelăsat să strălucească, aflat într-un mediu în care nu poate ieși în evidență cu nimic, neobișnuit să lupte pentru anumite țeluri, cu o luptă interioară care îl copleșește. Uneori este lipsit de speranță și nu într-un mod melancolic, ci mai degrabă prin abundență, prin am tot ce vreau. Copiii Pitta cu care am lucrat nu învățau pentru că nu înțelegeau de ce ar face-o, ce ar avea de câștigat din asta și în ce fel s-ar putea face remarcați. Remedierea problemelor de învățare la un Pitta poate însemna relocarea într-un mediu adecvat, oferirea unor noi idealuri,
trezirea la o realitate neplăcută sau deschiderea unui conflict prietenesc cu profesorul cu care lucrează. Copilul Pita are nevoie să admire persoana care îl conduce, dar, totodată, să știe că relația dintre ei nu este una de superioritate declarată. El are nevoie să aibă spațiu de contestare, de concurs și gustă cu sațietate înfrângerea. Profesorul care vrea să ajute progresului unui Pita este nevoit să lucreze cu mulți factori diversi și să-i drămuiască de fiecare dată corect, riscând, prin măsura incorrectă, fie să nu atingă dorința și interesul celui Pita, fie să îl determine să distrugă, la un anumit moment, tot ce a construit până atunci. Cel mai important liant de care are nevoie profesorul fiind implementarea ideii că, uneori, succesul nu este imediat și nici nu este neapărat vizibil și răsunător, valoarea sa rămânând în ciuda acestor fapte incontestabilă. Problemele de memorie ale copilului Vata se traduc prin necunoaștere de sine și nestăpânire a proceselor de gândire ce au funcție de apel în memorie. Ne referim aici la limbaj, discriminare, abstractizare și generalizare. Copilul Vata cu probleme de memorie este un copil care nu a experimentat destul, care nu a fost confruntat cu probleme practice, așa zise, de viață. Dacă problemele de memorie ale unui copil CAFA vin cu reticențe în vorbire și o stare emoțională neguroasă, iar la cel Pita cu agresivitate și nihilism, la cel Vata ele vin cu dislexii, ochi leneși, strabism, agitație și anxietate. Copilul Vata cu probleme de memorie trebuie dirijat în primul rând spre participare conștientă, apoi spre discriminare, cuantificare și clasificare, spre cunoaștere de sine și interacționare cu mediul înconjurător, apoi spre dezvoltarea de relații și opinii cu privire la diversele subiecte. Profesorul care lucrează cu un astfel de copil se vede nevoit să insufle o scară de valori și să se asigure că ea devine una personală elevului. Și, chiar și așa, se poate aștepta la surprize. Precum un băț de chibrit care a stat în umezeală, memoria copilului Vata scapără de fiecare dată, dar se aprinde și se stinge impredictibil, făcând procesul memorării unul destul de complicat. Memoria copilului Vata pare impermeabilă la informațiile importante. Pare că, oricât ai repeta o frază, el nu o reține, fiind înclinat să memoreze, în schimb, diversele întâmplări din jurul lui, din momentele în care repetă. Dar ăsta e un semn de hiperpermeabilitate, nu de impermeabilitate. Această dihotomie m-a mirat și m-a păstrat în impas multă vreme. Cum? Îmi ziceam, nu poate reține nimic și totodată reține tot felul de detalii mărunte? Ce se întâmplă? Unde greșesc în felul în care îi livrez informația? Ce ar trebui să fac? Mult mai târziu am înțeles că am greșit considerând că un copil Vata nu poate reține ceea ce învață. El reține repede și uită la fel de repede. Uitarea fiind, cum ziceam și mai devreme, o formă de a denumi nu neapărat o ștergere a informației, ci o pierdere a ei, între multe altele. Din experiență am observat că, reluând aceeași idee sub formele ei cele mai diverse, lucrând cu aplicații pe tema respectivă, copilul Vata ajunge să se familiarizeze destul de mult cu natura respectivei idei, așa încât să o poată deosebi între celelalte și, deci, să o poată reactualiza la voință. Pentru că el nu realizează această actualizare printr-un simplu apel, ci răscolind cu gândirea ca într-un sac plin în care nu te uiți. Precum vulpea lui Exupéry, copilul Vata are nevoie să îmblânzească informația, să o facă a lui, să îi se destăinuie în forma ei intimă, până la punctul în care ea devine inconfundabilă. Deși vulpea este un personaj de foc, în mod obișnuit, explicația pe care Exupéry o realizează prin intermediul ei este, în opinia mea, o ilustrare bună a caracterului Vata. Tu ești pentru mine?" îi zice ea micului prinț, un băiețaș. Ai doma cu 100.000 de băiețași, iar eu nu am nevoie de tine. Dar dacă tu mă îmblânzești, vei fi pentru mine fără seamăn în lume."
Pentru mine a fost foarte important să aflu că impresia exterioară pe care un copil o creează celui care încearcă să-l învețe poate oferi mai mult. Nu doar consacratele constatări, e lent, nu-l duce capul, e agitat, e violent și așa mai departe. Consider că este de datoria unui pedagog să treacă dincolo de aceste aspecte de suprafață, să înțeleagă natura interioară a copilului cu care lucrează și să ofere căi reale de progres. În acest sens, informația pe care știința ayurvedică o aduce cunoașterii noastre a fost pentru mine de un mare folos.